Spunem așa. Spunem 5 plus 4. Cât face? 5 plus 4. 5 plus 4. Da. 9. Bun. 9 minus 8. 9 minus 8. Ah. Ei, nu știu. Pizăi. 5. Bravo. 4 plus 7. 4 plus 7. Cât e? 4 plus 7. 1 plus 7. 6 5. Bun. 2 ori 8. 2 euro. 2 euro. Da. 28. Bravo. Da, tu te bravo și nu-i 3 ori 5. 3 ori 5. Făcut malin. 3 ori 5, bă, cât e? 98. 9 ori 9. 9, 100. 100 și 6 ori 7. 6 ori 7. 200. 1 ori 1. 0. 1 ori 0. 0. 1 ori 5. 5. 1 ori 0. 0. 1 ori 2. 0. 2. 44 minus 3. 44, bă, și pe 4. Marian, auzi, cum au zis 44? Zi, 44 minus 3. 44 minus 3. Cât e? 23. 5 ori 2. 2, 2. 1, 1, 2.